Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canalul Fără Bariere încercăm să descoperim împreună tot adevărul despre droguri. Hai să vi-l prezint pe Alin și iluzia libertății, criza lui de identitate și refugiul în droguri. Salut Alin, mulțumim că ai venit. Salut! Te rog, spune-ne povestea ta. Salut, numele meu este Nonu Alin, am 19 ani. M-am născut în turnul Severin. Părinții mei natural n-au avut destui bani să ne întrețină, nici pe mine, nici pe sora mea geamănă, așa că am ajuns la o casă de copii și de acolo am primit un mare har și un mare dar. Am fost adoptați la vârsta de 3 ani jumate și după ce am fost adoptați ne-am mutat la București. Tatăl meu era director de cluburi pe vremea aceea și din cauza că n-avea timp destul pentru noi să stea cu noi acasă, făcea destul de mulți bani, ne-am mutat de la București la Mediaș după o perioadă de câțiva ani. Pot să spun că înainte de dependența mea de droguri am fost un elev model, luam note bune, eram cu minte, mă înțelegeam bine cu părinții, nu aveam niciodată probleme acasă și dacă erau foarte minore pe lângă ce a urmat. În același timp, din clasa 5-a până pe clasa 7-a, mi-am luat foarte mult bullying în școală. Eram bătut, eram batjocorit, mi-era frică să mă duc la școală și de multe ori îi mințeam pe părinți că sunt bolnav doar ca să nu mă duc să mă văd cu colegii mai mari. Săream gardul ca să nu mă văd cu colegii din clasă sau mi-era foarte frică, mergeam terorizat la școală. Și teroarea asta s-a transformat într-o frustrare în viața mea și n-am știut cum să vorbesc cu părinții mei, n-am știut cu cine să vorbesc despre problemele pe care le aveam și le-am ținut ascunse în mine. Aveam câțiva prieteni cu care mă jucam pe calculator, nu făceam multe lucruri. Și pe clasa 7-a s-au schimbat lucrurile. Am ajuns să mă duc într-un anturaj nou, cu băieți noi, fete noi. Și acolo la mine în anturaj era un băiat cu vreo 4 ani mai mare ca și mine, 5 ani. Și era destul de cunoscut la noi în oraș. Era periculos, toată lumea vrea să fie prieten cu el. Și în el mi-am găsit și mi-am văzut salvarea. Am zis că dacă o să mă împrietenesc cu băiatul ăsta, o să mă pot duce liniștit la școală, nu o să trebuiască să mai fie frică să mă duc. Și mi-am văzut scăparea în el. Am început să mă împrietenesc tot mai mult cu el, am început să ieșim doar noi doi și la un moment dat, la 13 ani, m-am trezit într-un loc doar eu cu el și îmi tot spunea de fiecare dată dacă nu vreau să încerc și eu El consuma etnobotanice pe vremea aceea. Și m-a întrebat dacă nu vreau să încerc și eu și prima oară n-am vrut, pentru că tatăl meu fiind director de cluburi, tot timpul mi-a spus ce se întâmpla acolo, îmi spunea că nu sunt bune, îmi spunea de fiecare dată când mai venea ambulanța la el la spital din cauza unui dependent și mi-a fost frică. Dar mi-a fost mai frică să nu mă împrietenesc cu el. A fost frica mai mare să nu mă împrietenesc cu el. Atunci am încercat și eu la vârsta de 13 ani. Am zis că n-are nimic dacă încerc o singură dată, dar problema a fost că acea o singură dată s-au transformat în 5 ani de dependență de droguri pentru mine. Aș vrea să întăresc ce a spus Alin. Am vrut să încerc numai o dată, dar acea încercare s-a transformat în 5 ani de dependență. Și chiar dacă la acel moment nu era adâncit foarte mult în consum, totuși începe să culeagă niște consecințe atât de dureroase. Am început să mă cert cu ai mei, tatăl meu plecase în Germania la muncă și rămăsesem doar eu cu mama mea și cu sora mea geamănă. Casa mea devenise un fel de mini-hotel pentru mine. Mergeam, dormeam, mâncam și plecam înapoi afară, nu mai aveam nicio relație cu ei. Mă certam tot timpul cu mama mea pe toate subiectele, furam lucruri din casă și nu recunoșteam când făceam lucrurile astea, pentru că în dependență îți trebuie bani, trebuie să faci cumva să faci rost de bani și lucrurile erau din ce în ce mai rău. Am ajuns la vârsta de 16 ani unde am ieșit, cum ieșeam de obicei, cu cei mai buni prieteni ai mei. Am avut un grup, eram ca frate pentru frate, orice se întâmpla ne băgam unul pentru altul. Și la vârsta de 16 ani am fost în cimitir, un loc unde ne drogam de obicei, pentru că era un loc sigur, unde nu ne vedea lumea, puteam să facem ce vrem noi. Și am făcut prima mea supradoză de droguri. Și prietenii ăștia ai mei, cei mai buni, în loc să mă ajute, așa cum ar trebui să facă niște prieteni, mi-au furat telefonul, m-au filmat ca să aibă de ce să râdă mai târziu și au plecat. Și m-am trezit singur pe la 10-11 seara în cimitir și mi-am dat seama ce fel de prieteni am avut până atunci. M-am dus la mama mea, i-am mărturisit că am nevoie de ajutor, că vreau să mă schimb și știam de programul Teen Challenge la vârsta de 16 ani. Stop, numai puțin. Primul pas către schimbare este conștientizarea problemei. Băieții și fetele din mărturiile de aici, de pe canal, au ajuns să-și dea seama destul de târziu. De asta sunt și aici pe canal. Dar dacă ar fi știut tot adevărul despre droguri la momentul potrivit, poate când și tu vezi acest video, aceste materiale nici nu s-ar fi realizat.
Așa că te îndemn să continui să cercetezi și să afli tot adevărul despre droguri. Am intrat în un program de 3 luni, unde am văzut că ce înseamnă să ai o viață liberă. Dar știți voi, atunci când primești o învățătură și ești învățat ce trebuie să faci și nu aplici în viața ta, poți să ai cele mai bune informații dacă nu sunt aplicate. Și așa a fost în viața mea. M-am mutat la un liceu în Cluj, pentru că am zis că vreau să schimb zona unde stăteam. Dar după jumătate de an în care n-am aplicat ce am învățat, am ajuns să recad înapoi în dependențele mele. Atunci când ești bine o perioadă de la dependență și te reapuci, îs foarte multe lupte, să zic așa, sunt multe condamnări, te gândești că nu ești bun de nimica. Am ajuns să mă tai foarte mult, am avut în 9 luni 6 internări la psihiatrie, efectiv intram, ieșeam, nu mai vedeam că mai am o salvare pentru viața mea, nu mai vedeam că pot să fac ceva. Aveam o psihiatră la Cluj, unde mergeam de obicei, și la un moment dat, la o întâlnire cu psihiatra mea, le-a spus părinților că eu nu mai am nicio șansă să mă reabilitez și că ea nu vrea să mai lucreze cu oameni care nu pot să facă nimica pentru viața lor. Și erau lovituri peste familia noastră, peste speranța noastră că eu mă pot schimba. Am fost exmatriculat de la Cluj, am venit înapoi la Mediaș, unde am dat înapoi de anturajul vechi, unde am văzut ce înseamnă să te reapuci de o dependență după o pauză. La un moment dat am avut un dosar penal, a venit poliția după mine acasă și am stat pe arest și a fost un timp în care m-am gândit că eu chiar vreau să mă schimb. Am ajuns acasă, dar știți voi, în momentele când consumi, nu te mai gândești la problemele pe care le creezi în jurul tău. Și am făcut o pauză de 3-4 zile și mi-am dat seama ce am făcut în jurul meu. Aveam o mamă depresivă care lua antidepresive din cauza mea, aveam un tată dezamăgit, o soră supărată pe mine, aveam prieteni buni pe care i-am lăsat din cauza dependenței, datorii. Au fost așa multe lucruri care la vârsta de 17 ani să le pot duce și nu știam cum să fac față. Și am zis că ce rost mai are să trăiesc până la urmă, că viața nu mai are rost. Și la 17 ani am încercat să mă sinucid. Țin minte că luam un tratament și am luat mai multe pastile decât trebuia și eram în pat. Și am fost salvat la timp. A venit mama mea la mine în cameră și a dat seama că ceva nu e în regulă. A sunat la ambulanță, am fost dus la psihiatrie, m-am dus de acolo la un centru de reabilitare, n-am stat așa mult, m-am dus la muncă, am încercat așa multe modalități să mă schimb până la urmă. Am încercat psihiatrie, am încercat medicamente, am încercat muncă, am încercat educație, am zis că dacă o să învăț mai bine la școală o să pot să las dependența la un moment dat. Și n-am reușit în toate lucrurile astea. Și am venit acasă și m-au prins din nou părinții că am consumat și a venit mama mea la picioarele mele și a început să plângă. Se ținea de mine să nu ies afară. Și a venit tatăl meu cu valiza la ușă și atunci chiar am simțit că mă dă afară din casă și mi-a zis: dacă tu nu te reabilitezi, tu mori. Și dacă nu mori, ajungi la închisoare. Dar zic că mai bine te duc eu cu mâna mea la închisoare, că acolo măcar e un program de vizite, mai vin cu mama ta, mai vin cu sora ta. Dar la cimitir ce pot să-ți aduc? Flori? Ce pot să-ți aduc? Te rog frumos, fă ceva cu viața ta. Și mi-am dat seama după 5 ani de dependențe și 5 ani de probleme, cât de mult am nevoie de ajutor de fapt. Și că golăneala și vagabonțeala nu erau atât de cool cum păreau în perioada aia, pentru că am văzut câte răni am lăsat în familia mea și câte răni am lăsat în spatele meu. Prețul nu îl plătim doar noi, ci nota de plată îi afectează și pe cei din jurul nostru. Soluția schimbării pentru Alin a fost schimbarea percepției despre drog. Până nu a realizat el singur că drogurile îi fac rău cu adevărat, nu a avut nicio reușită în această luptă. Am zis că vreau să mă schimb, am sunat din nou la programul Teen Challenge, nu mai vedeam vreo rezolvare pentru mine, dar mi-am găsit speranța și alinarea și o viață nouă în Teen Challenge și mi-au dat un scop. Pot să spun că în vară se fac 2 ani de când sunt un om liber, un om în care am terminat, am dus programul Teen Challenge la bun sfârșit și pe lângă asta sunt de aproape 7 luni voluntar intern acolo în centru. Ai în fața ta un băiat de 14 ani sau o fată de 16 ani care au încercat droguri și au experimentat, vorba lor, raiul pe pământ. Ei cred că dețin controlul, o zic cu tărie și aud povestea ta și zic că tu ești doar un golan și că asta e personalitatea ta și că ei niciodată nu vor ajunge ca tine. Ce ai putea să le spui? Pot să vă spun că și-am gândit la fel față de alte persoane și pot să spun că dependența, da, la început crezi că poți să deții controlul, așa e în orice lucru.
La început vine cu senzații bune, vine cu petreceri bune, cu bani puțini pentru un sentiment fain, dar chestia e că treptat sentimentul ăsta de a avea nevoie de droguri crește în continuu. Crește și îți dai seama că poate de la un joint pe săptămână ajungi să fumezi de câteva ori pe săptămână, ajungi să pui tot mai mulți bani și dependența nu te lasă în pace. Cred că e mult mai periculos să zici că tu n-ai o problemă cu dependența decât să admiți, pentru că atunci nu vezi că ai o problemă. Și nu cred că dependența și controlul sunt două cuvinte pe care le poți asemăna, sau drogurile cu controlul sunt chestii total diferite. Nu poți să spui că tu consumi din când în când și deții controlul, pentru că la un moment dat e ca și o prăpastie. La un moment dat mi-a pus cineva întrebarea asta când i-am spus că eu consum doar din când în când. Mi-a spus: Alin, fii atent, dacă tu mergi pe o prăpastie, pe marginea prăpastiei, tu unde ai vrea să fii? La 2 km de prăpastie sau la 1 cm de prăpastie să cazi în ea? Și eu am răspuns normal, la 2 km. Așa e și cu controlul în dependență. Ești atât de aproape să cazi la un moment dat în dependență și mai bine zic să nu consumați deloc decât să ziceți că aveți controlul asupra ei. Imaginează-ți-l pe Alin de la 13 ani, care a fost pus în fața faptului de a încerca droguri. Și tu vezi acum povestea de final. Ce mesaj îi transmite lui Alin de acum 7 ani, 8 ani? Eu spune în primul rând că să-ți vorbești problemele nu este o slăbiciune, pentru că noi bărbații de multe ori gătim chestia asta, zicem că noi suntem bărbați, noi suntem băieți, cum să mergem să vorbim despre ce probleme avem. Și a spune că dependența și sentimentul ăla bun de la început pe care l-a simțit prima oară nu rezolvă problemele, doar uită de ele și problemele se fac din ce în ce mai mari. Și asta ea spune. Ea spune că dependența nu este o rezolvare, ci este o fugă de la probleme. Și problemele niciodată nu se rezolvă dacă nu le vorbești. Și cel mai bun sfat i-aș fi spus că orice problemă are și o rezolvare și că trebuie doar să vorbească despre problema aia cu cineva. Alin, 19 ani, multă înțelepciune pentru 19 ani, nu-i așa? Dar vedeți, când ai în tine tot adevărul, atunci încep să răsară roadele deciziilor bune, la fel cum este reabilitarea lui. Eu cred în noua generație, cred că și tu poți să îți trăiești potențialul la maxim, fără nicio barieră, cred că poți face alegeri bune și te îndemn să descoperi tot adevărul despre droguri. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește tot canalul, intră pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus acolo și ne vedem curând la un nou material.